Cristian Brancu te invită să afli totul din prima. Începe exclusiv VIP. Bun găsit, dragi prieteni! O ediție extrem de palpitantă. Hai să vedem titlurile după care intrăm într-un breaking news. Dacă la noi au tot fost temperaturi cu minus, la Monica Tatoiu au fost doar cu plus, în suflet, dar și în vacanțele cu care s-a delectat. De ce experiențe inedite a avut parte Monica Tatoiu, vă spune chiar ea astăzi în platoul exclusiv VIP. Nu ratați! Diana Matei a încins plajele din Mexic. Cum arată artista și ce a făcut în vacanță, detaliem imediat. Stați cu noi! S-a distrat la maxim în vacanță, iar acum stă închisă în casă. Care este motivul pentru care Diana Matei nu poate ieși afară, aflați doar la exclusiv VIP cu Cristi Brancu. Tu pe buze ai dulceață, o viața mea, când te sub mă curentează. O cheamă Rita și nu-i pot uita numele. Asemă Rita. Care este secretul relației de aproape 30 de ani pe care Daniel Buzdugan o are cu soția sa și câte farse face omul de radio acasă, vă spunem imediat! Cum este tatăl Daniel Buzdugan și ce l-au rugat copiii să facă vara asta, aflați doar la exclusiv VIP cu Cristi Brancu. Deși are un program încărcat, Cristi Mitrea își face de fiecare dată timp pentru lucrurile care îi bucură cel mai mult sufletul. Astăzi îl veți vedea pe luptătorul de MMA într-o ipostază așa cum nu a mai fost surprins vreodată, doar la exclusiv VIP cu Cristi Brancu. Stați cu noi! Breaking news, doamnelor și domnilor, pentru că avem o știre senzațională pentru dumneavoastră. Este posibil, cu ajutorul lui Dumnezeu, să se întoarcă oamenii de unde parcă nu se mai pot întoarce. O știre senzațională despre Daniel Onoriu ne oferă chiar acum. Ia să vedem, acum o vedem alături de noi pe Rebecca Sărumâna. Bună ziua, sunt Estera. Bun găsit! Hai să le oferim oamenilor știrea absolut senzațională și îmbucurătoare. Chiar că îmbucurătoare. A făcut Dumnezeu o minune în viața noastră. Și mulțumim lui și mulțumim tuturor celor care s-au rugat alături de noi. După 55 de zile de comă, nepotul meu, Daniel Onoriu, astăzi s-a trezit. Măcar că ieri vestea pe care o primisem de la medici a fost că pregătiți-vă de ce este mai rău. Pentru că, deși analizele lui de sânge se normalizează, resursele lui au ajuns la capăt. Pregătiți-vă de ce este mai rău. Și astăzi am primit vestea minunată. Expresia doamnei doctor a fost ca o rândunică ce anunță venirea primăverii. Daniel s-a trezit. S-a trezit, a început să miște buzele, să încerce să vorbească. A chemat pe asistenta care l-a îngrijit în tot acest timp, pe una dintre ele, și a cerut să vină familia lui să-l vadă. Prima întrebare pe care a pus-o a fost: de cât timp sunt în spital? Asta e semnul pentru noi
că mintea lui încă este întreagă, că Dumnezeu a făcut vindecarea pe toate planurile. Nu numai la nivelul trupului, ci și mintea a rămas întreagă în urma acestei septicemii extraordinar de complicate. Medicii se așteptau că vor fi multe sechele. Dar îi mulțumim lui Dumnezeu că lucrurile sunt înspre foarte bine. Ester, îți mulțumesc foarte mult pentru această informație și vreau să vă întreb așa, pentru toți oamenii care știu și cred, cam cât de mult v-ați rugat voi în această lună? O, Dumnezeule, în afara zilelor de post în care suntem intrați de atunci, de când a început necazul de pe 1 decembrie, zile de post în care am mers mult din familia noastră zi de zi, rugăciunile sunt aproape că din oră în oră acoperite. Și unde oamenii ne-au spus că nu mai există nicio șansă de atâta timp, Dumnezeu a făcut o minune pe care și în fața căreia cu toții să ne închinăm și să devenim și mai credincioși decât din acum. Da, rugăciuni foarte multe și foarte mulți oameni care ne-au susținut. Asta e un lucru absolut minunat, Estera. Vreau să spun că eu, nu știu, în momentul ăsta, uitându-mă, m-am gândit că cumva de undeva, de acolo, de sus, și doamna Luncă este îngerul vostru păzitor. Da, deocamdată, iartă-mă, nu pot să vorbesc despre mama. Da. Dumnezeu cu siguranță a spus, nu, mai ai treabă pe da. Pământ. Bun. Cine a fost acolo, pe cine a recunoscut, cum, când urmează să-l vedeți? Deci, ce e foarte, foarte interesant este că el în tot timpul acesta în care a fost îngrijit în spital, în toate aceste zile, în terapie intensivă, soția și copiii când mergeau îi spuneau numele unei anumite asistente. Uite, a venit Roxana să te spele, să te ajute, să... Îi spuneau numele acestei asistente. Și el astăzi a întrebat de Roxana, pe care el nu avea cum să fie altfel. Deci, cumva... Senzațional. El probabil că... Da, probabil că în tot timpul acesta în care ei au fost la el, au vorbit cu el, i-au tot spus tot felul de lucruri, probabil că... Subconștientul lui a înregistrat și astăzi a întrebat de Roxana. Roxana a venit lângă el și el a întrebat-o de cât timp sunt în spital, de câte zile sunt în spital și a cerut să-și vadă familia. Acum am vorbit cu soția lui care a intrat la el și a spus, Daniel, uite, o să vină copiii tăi. I-a spus numele copiilor și când a ajuns la cel mai mic dintre ei, Daniel a făcut semnul, pentru că el este un copil cu mai special și a făcut să nu vină Costi să-l vadă așa. Semn, pentru noi reacția lui când a auzit despre băiat, despre cel mic, ăsta a fost semnul pentru noi că și-a revenit total, pentru că și-amintește, că recunoaște și că lucrurile merg în direcția cea bună, cu ajutorul lui Dumnezeu. Estera, informațiile sunt absolut senzaționale, iar povestea cu asistenta medicală cred că ar trebui studiată cu foarte mare atenție. Deci, practic, deși noi credem că nu este cu noi o persoană în comă, nu numai că a auzit, dar a și reținut un nume pe care nu avea de unde să-l știe. Absolut senzațional. Exact. Absolut minunat ceea ce îmi spui. Eu cred că se întâmplă ceea ce se întâmplă pentru că este pe sufletul vostru. Voi sunteți oameni credincioși, tu și cea mai mare parte a familiei tale sunteți oameni care sunt cu fața către Dumnezeu și Dumnezeu a avut grijă. Îți mulțumim foarte mult pentru aceste informații. Vă lăsăm să vă bucurați în cea mai mare forță, ca să zic așa, de aceste vești și pas cu pas, într-o bună zi, mâine, poimine, îl vedem și pe el alături de noi să povestim. Amin. Și să ne spună. Amin. Pentru că oamenii care au trecut prin această experiență, cum a fost Gabi Cotabiță, cu siguranță a văzut niște... Au trăit și au văzut și au în minte anumite lucruri care cu siguranță vor fi interesante. Doamne ajută, Estera, mulțumim foarte, foarte mult pentru amănuntele pe care ne le-ai oferit și iată, doamnelor și domnilor, că avem și o veste bună după atâtea vești proaste care au circulat în jurul nostru apropo de celebrități. Să fie într-un ceas bun, Estera, mulțumim mult!
Doamne ajută, și eu vă mulțumesc pentru tot suportul și interesul dumneavoastră. Cu mare drag, oricând, și mergem mai departe. Să fiți iubiți. Haideți să vedem ce urmează. Doamne ajută. Doamne ajută. Interesantă. Ia, are zi, domnul. Da, o zic în pauză, lasă, într-o pauză mai lungă. Are o poveste interesantă. Ceva legat de genul de subiectul care a fost. Stimați telespectatori, dacă vi se pare că e frig afară, să chemăm o persoană extrem de bronzată, da? Deci bronzul ei, deci îți face să... Știi cum era aia? Smulg hainele de pe mine de nervi. Doamnelor și domnilor, doamna Monica Tatoiu. Ce înseamnă să vii din locuri exotice, să fii bronzată, ce îmbrăcată... Ce înseamnă să fii babă și trebuie să stai la soare? Că lăsați, doamnă, nu că e adevărat. Rămâna, pupăm. Bună. Foarte bine, extraordinar, la mulți ani, doamnă, foarte la bine. La mulți ani, ea chiar nu ne-am văzut. Păi nu ne-am văzut anul ăsta, deci, că... După anumită vârstă, respectivă 60 de ani, puțin înainte, există două beneficii. Așa. Stai mai mult la soare. Da. Și creierul tău funcționează la cea mai mare capacitate. Am citit un articol, între 60 și 70 de ani, emisferele cerebrale sunt comunică cel mai bine. Tu, deci, copiii noștri, unii, da? Copiii noștri de asta fac prostii până la 14 ani, 15 ani. Creierul e folosit foarte puțin. Pe măsură, de asta nu e bine să avem parlamentari tineri. Ia, nu? Doamna, nici parlamentari. Nici președinți, dar uite-te ce se întâmplă prin alte țări cu președinți tineri. Așa e. Și să avem președinți de la 60 de ani în sus. Doamna Tatoiu, dar eu, da, deci, asta spun, eu sunt mândră. Cap, da? Viața începe după 60 de ani. Păi până la 60 de ani muncești ca bou. Alții cred că la 50 se termină treaba. Viața începe la 60 de ani când ești la pensie, sau 65, sau cât o fi, ăștia vor la 70, nu. Între 60 și 70 de ani sunt cele mai mișto chestii. Eu fac 66 anul ăsta. Mulți înainte, doamna Tatoiu. În primul rând, aș vrea să, apropo de viața la 60 plus, uitați-vă și dumneavoastră, ce face doamna Tatoiu, pe unde se duce? Deci, unde sunteți aici, doamna? Ascultă-mă. Divi este un fel de țânțar zburător. Așa. Deci, știi cum era, au fost niște filme prin anii 70 cu The Last Avion care a... Deci e proprietatea unei companii, unei companii din Bonaire. Are 6 locuri. Aici este cu domnul Tatoiu. Merry Christmas. Merry Christmas sub apă, da? Astea sunt făcute în Curaçao. Curaçao nu e așa mișto. Nu e așa mișto, nu? Nu. Prea multe căsuțe poștale. Multe. Și firme, nu? Căsuțe poștale, nu firme. Păi Căsuțe poștale. Am înțeles. M-am uitat la dolarii din afara Americii, sunt în Japonia, China și Curaçao. Am înțeles. British, da? Da. Apropo de ce se întâmplă acum. Nu, astea sunt făcute, e o firmă acolo în Curaçao, Love to Dive, care sunt, în care era un tip, e proprietatea unui olandez care ne-a zis, foarte haioși, e o familie care deține, nu fac business din asta, o fac de plăcere. Și care ne-a zis, zic, ce faceți voi aici? Toți erau la WC, coadă la WC. Zic, ce? Noi suntem, în 31 decembrie, noi ieșim la WC ca să scoatem din noi tot rahatul, să nu-l ducem în anul care... Bestial a fost chestia... Știam diverse tradiții... Da, deci asta e tradiția olandeză. Olandeză, nu? Da. Știți, deci nu duci rahatul în anul care urmează. Așa auziți... Cred că nici Bill Gates nu l-a dus. Sper. Bun, doamnelor și domnilor, după o scurtă pauză revenim cu doamna Tatoiu. Știam eu un olandez, îl chema Ion Dolănescu, care tot așa la 12 noaptea mergea la locul cu pricina și la 12 noaptea trăgea apa să se și ducă tot rahatul de anul trecut. Cu apa e mai greu în anumite părți, că este... În România mai încet cu apa. Haideți că după o scurtă pauză revenim cu doamna Tatoiu, alte poze senzaționale, o provocare de toate. Doamnelor și domnilor, suntem împreună cu doamna Tatoiu. Plecăm puțin în vacanță. Atenție mare, ce ați văzut nu e nimic față de ceea ce vom vedea acum. Să înlocuim acest oraș care s-ar putea să vi se pară familiar. Ce este asta? La microfon, doamna Tatoiu.
Asta este o murenă pătată. Îți place de ea? Filmați asta? Nu, eu sunt lângă Iași și tatoiul filmează. Deci, mie îmi plac murenele. Sunt puțin periculoase pentru că dacă simți sânge, te atacă. Aha. Că sunt carechinii. Dar imaginează-ți că ce vezi tu aici, în spatele ei sunt 3 sau 4 metri. Și ea când iese... Ia uite, acum se vede, ia uite. Fantastic. Da, asta e mică comparativ. I-am mai trimis în regie, cred că e una verde. Aha. Care este de două ori mai mare. Și care era atât de mare că nu mai putea să intre în gaură și stătea, știi cum, sunt în desene animate, de ăștia care, da. Animale care stau așa pe spate, da, capul de 3 ori mai mare ca ăsta. Fantastic, hai să vedeți, aceste operator este domnul Tatoiu, ca să înțelegeți. Da, s-a stricat, ultima coborâre când am fost la e o poveste super mișto. Așa. Aproape. Deci, e un... vas care a fost scufundat se numește Hilma Hooker. Hilma e numele, Hooker este prostituată. Și era un vas care... Ce crezi tu că făcea vasul ăla între Columbia, Venezuela și Bonaire? Ei transportau și că materiale de construcții. Am înțeles. S-a stricat motorul. Erau înregistrate în capitanii și tot echipajul era grec. S-a stricat motorul. Când să vină să repare motorul, a dispărut echipajul cu capitan, cu toți, și s-au trezit ăștia cu Hilma Hooker în... Nu se numea așa. Și au zis să repare motorul și încerce să găsească echipajul. Când să repare motorul, au descoperit un de-asta fals, da? Care era plin cu zahăr de la... Zahăr de la de tras pe nas. Da, zahăr de tras pe nas. Păi și ce să faci cu zahărul ăla? L-au... valorificat în Aruba. Vai de mine. Finalul e genial. Aici avem... Aici avem prietenele noastre. Am 5 în grădină. Bă, uite-te, aia e roșie, vezi? Da. Și aia este... Am una acasă, o știe. O știm, nevastă ta o iubește foarte mult. Da, așa este. Dar asta, dar știi ce deștepte sunt? Dacă caracatițele sunt cele mai inteligente filmțe, eu nu mai mănânc caracatițe. Astea au vederea cea mai bună. Deci în momentul în care am pus salata, ea e pe copaci. Am avut și papagali și de-astea. Dar astea sunt... Uite, vezi cum stă și se uită? Da. Dar știi de ce se uită în sus? Pentru că ele sunt atacate de păsările răbitoare. Am înțeles. Bun. Asta tot 5 am avut. Cinci am avut. În fiecare zi, la ora 2, ce ceas, ce Big Ben, ce... Astea sunt cei. Asta e baracudă. Baracuda. Asta e baracudă, da? Baracuda, deci, care înțeles că e foarte periculoasă, da? Dacă eu când merg în... Vezi că aici am chestia asta care lucește, da? Da. Ea crede că e pește. Am avut prietene care au fost, că am fost la scufundările, aveau la gât un lănțișor și le-am sărit la gât. Fantastic. Dar sunt frumoase. Și carnea este genială. Carnea de... Ai mâncat baracudă? Nu. Este un fel, o carne albă, nu e grasă, da? Și este foarte gustoasă, e nemaipomenită. Deci caut baracuda. Uite înțeles. Ce frumoasă e. Ajunge și la 4 metri. Poftim? Nu vi s-a întâmplat nimic în vacanța asta așa, adică periculos așa, nu știu, mă gândesc, sare baracuda. Știi la cum e? Știi ce... Aici este cea de care spuneați dumneavoastră, da, că asta numai... asta e. Ia vezi tu așa. Asta e numai nasul. Da. Numai nasul. Ce mi s-a întâmplat? Mi s-a întâmplat în aia când am fost, când am stat 7 zile. Eu am făcut una Crăciun acasă. Așa. Și am venit 7 zile de Crăciun, dar în Guadeloupe am era să o mierlesc. Adică? Nu de la animalele marine. De la ce era să o mierleți? Marea problemă la scufundări, știi care este? Să se strice barca când tu ești într-un drift. Drift înseamnă că te duci cu curentul și barca te lasă aici. Și curentul te duce și tu ai un fel de parașută care la 20 de metri merge deasupra apei și ea vine și te ia când s-a terminat scufundarea după cam 60 de minute. Da? Pericolul o reprezintă curenții care se alternează. Deci, te duci în apă, da? Și nu e niciun curent. Și coboraci nimic. Și la 15 metri, la 20 de metri, și în momentul când curentul ne-a luat curentul, ne-a dus vreo 3 km. Mamă!
S-a creat curent la suprafață, a smuls barca care a dus-o. S-a stricat motorul și s-o elvesc pe tatoiul. Cu parașuta. Așa. În mijlocul mării, la... cel mai nasol e că nu vezi. Parașuta se ridică 3-4 metri deasupra, dar de departe nu vezi, vezi un punct, da? Am stat 40 de minute. Așa? Nu trebuie să intri în panică, pentru că dacă intri în panică, începi să respiri și consumi aerul. Deci eu am 200 de atmosfere, înseamnă 100% din aerul cu care intri. Și regulile spun că trebuie să te întorci în siguranță la barcă la 50. În apă, așteptând să vină cineva. Să ne vadă cineva. Au venit niște pescari, dar nu ne-au luat, că n-am avut cum să ne urce. Ăia s-au dus și au găsit pe unii care au venit și ne-au luat, da? Deci acolo chiar putea să fie final. Știi, se pot întâmpla chestii nasoale. Deci niște japonezi în Peru au plecat la scufundări, s-a stricat barca, ăla a plecat și pe ea i-au mâncat... Mamă! Nu, barca a luat-o, că dacă se strică, o duce curentul, da? Și au mâncat rechinii. Au zis, dar nu... Dar nu mi-e frică. După o chestie de genul ăsta, nu sunteți mai reținută, ca să nu zic altfel? După un sfert de oră, m-am scufundat din nou. Vă pentru și place, că, doamna tatuie. Nu, ascultă-mă. În viață, frica este cel mai mare inamic al omului. E adevărat. Da? Dacă ai căzut, dacă copilul a căzut, nu mai încearcă să meargă. Da. Deci, ideea este, frica te împiedică să evoluezi. Frica de vaccin, frica de operație, frica... Deci, frica este principalul inamic al omului. Și atunci, am zis, dacă nu mă scufund acum, aveam niște... Da? După ce m-am urcat în barcă, îți dai seama, eu în general, și când a venit la mine legea 18, am fost serenă cu doamna judecător până au plecat. Da. După ce au plecat, toată noaptea n-am dormit, da? Da. Dar pe mine, mie mi se spune așa, este înteți generalul care poate să conducă o armată de 100.000 de oameni, să le spună, urmați-mă, jumate o să muriți, jumate o să câștigați. Da, îți trebuie una. Mi-au făcut Bayer Briggs testul ăla și așa sunt. Tatoiul, în schimb, era disperat. El e altă. Dar știa să... Eu nu știu să pornesc pe aparele de testing. Am niște tupă de vapor. Da, doamnelor și domnilor, încercăm să o provocăm pe doamna Tatoiu acum să vadă, intrăm puțin în zona de TikTok, unde să știți că apar tot soiul de trenduri și vrem să vă arătăm ce se mai întâmplă și cu generația tânără. În acest moment, cine și face... Și cu un neuron la purtător și ăla câteodată a dormit. Aici este un film, vă rog să urmăriți pe Instagram această piesă. Este făcută după celebra piesă Ameno, dacă faceți aminte. Asta e colega noastră de Revelion, Giulia Chelaru, care dansează pe această piesă, care este Ameno, piesa aceea religioasă, combinată cu niște domni guturali din Africa. African frumos. Auzi. Oricum, asta e trendul. Pe 2022 va fi trendul muzical, ca și flow, ca și atmosferă. Da. Și țâțele tot? Fiecare cu ce are acum. N-am nici țâțe, nici pantofi. E regulă. Haideți să o vedem însă și pe solistă de la Gypsy Casual, dacă o avem. Ce e Gypsy? Gypsy Casual e o trupă care cântă... A noastră? Da. You want to bamba? You want to cheer with the big boys? Now you the wrong, kitty, you the wrong. Get a cup of drink with a drop cup. Și tot așa ține... Nu, dar eu te întreb, explicați-mi voi ăștia care sunt în media, băi, de ce se uită oamenii la de-astea? Din curiozitate. Dar din curiozitate, de ce nu învață să calculeze rata de creștere la facturile la energie? Doamne, e mai simplu. Da, mă, despre asta vorbesc. Deci, în momentul... E mai simplu. Este, știi cum suntem în chestiile astea cu TikTok? Am văzut. Se pozează una, se vede buca, da? Și... toată lumea, ce e? Știți cum e? Au bărbații orgasm dacă se uit la d-astea? N-am idee, că... Tu poți să-mi depinde cine face TikTok-ul. Deci încă o dată vă spun. Că dacă face un bărbat frumos, cred că și la fete se întâmplă ceva acolo. Unul care e frumos, un bărbat frumos trebuie să fie puțin mai frumos decât dracu. Asta e teoria. Și asta e adevărat. Și să aibă creierul populat cu mulți, mulți neuroni, da? Dar întrebarea mea este următoarea. Știi ce pentru tinerii care se uită, da? Copii, momentele astea, următorii 2 ani, așa,
vor semăna cu traversarea străzii, petrece de pietoni sau nu, cu muzica în urechi și cu ritmul sânge. Și cu o mașină care vine cu 120 la oră și pe ea pe capotă, uite așa, bum, pe mine nu mai ia, că eu mi-am asta este ceea ce îi așteaptă pe tinerii ăștia de... Asta e! Eu v-am zis, să nu ziceți, eu vă zic de un an de zile, da? Da. Treceți cu muzica cântând în creiere și uitându-vă pe un TikTok de ăsta și vine mașina și vă ia pe capotă... Noroc că, păi au fost cazuri de asemănătoare, au fost cazuri cu un joc că se juca online și trebuia să iei nu știu de unde, da. Pe deci calea ferată, pe o prostie, așa și au fost da. Cazuri. Da. Deci încă o dată, e foarte frumos, mă, dar asta trebuie să fie o dată pe săptămână, când te relaxezi după ce ai studiat procente de creștere a costului vieții. Da? E greu, da, știu, e greu, e greu, da, e greu. Da, eu doamnelor și domnilor, de acum înainte o să vă propunem să vedeți cele mai populare faze cu vedete de și pe piese, TikTok și chiar și piese. Piesa asta, deci aseară se uita Oana pe Instagram, ea se uită pur o secundă, n-ați înțeles. Se uită ca un... Nu, uite, vedeți. Nu cunoașteți pe Oana. Oana se uita din punct de vedere al business-ului să vadă ce se poartă ca să știm cui ne adresăm, da? Când vindem creme sau altceva. Să știm cui ne adresăm. Așa. Ce se mai poartă. Corect. Bun. Asta, piesa asta, wow, 9 din 9 filmulețe, 8 au piesa asta, de asta am și difuzat-o. Și acum ce o să mai vedeți? O să mai fie încă 3 sau 4 vedete și în fiecare zi... O să înțeleg, deci... Uite așa, doamna Tatăl, vă arată că... E foarte bine, e foarte bine. Uite, e bine. Haideți, doamna Tatăl, că vă prinde. Nu, mă, ce e aia? Bă, mișcarea la dans. Deci, așa. Deci, pe mine asta mă deranjează. Imaginați-vă sex așa. N-ajungi la orgasm, tată. Păi stați că am o piesă pentru dumneavoastră imediat. Ia o piesă. Acum rezolvăm. Voi ați văzut cum dansează brazilienicele fără se miște? Nu, asta e tango, la. No? Nu. Bunica, bunica. Da. Tot mai mișcat, deci, ce piesă, nu, ce piesă? Nu, nu, ideea, da, este, auzi, ideea este corp, să nu te ala, lipite, să poți să te miști acum, fără să fii acum vulgar din... E adevărat. Adică, să și spui ești ceva. Dar pentru asta îți trebuie creier. Da. Și câțiva kilometri de cărți. Și asta e adevărat. Să fii sexoasă fără să fii vulgară. Greu. Asta e diferența. Foarte greu în ultima perioadă. Foarte frumos. Bun. Da. E în regulă, o să vă mai provoc. N-a supărat multă lume. N-a supărat multă lume. E în regulă, ieșim din povestea asta cu TikTok-ul. O să repetăm de 3-4 ore. Care? Nu, pune jetem. Je t'aime moi non plus, doamnelor și domnilor, care nu ajunge la orgasm pe piesa asta, nu știu exact. Da. Deci Vadim și cu Brigitte Bardot s-au certat din cauza exact, asta. Exact, exact. Da, doamnelor și asta domnilor. Asta e o piesă de lipeală. No? Nu, cum să te lipești pe de-astea? Pune-și mie. Nu prea te lipești. Se mai lipește lumea și pe... Virtual. Dar stați o secundă, ideea este că în zona asta... Prea multe cuvinte strică pentru că trebuie să le cauți și atunci e pe bază de zbânțuială și privit ochii în ochi, ca în pădure, și chimie. Poc, la revedere. La jutemua non plus trebuie să ajungi la finesuri, la da, vorbe, da, da, cum da, o da. Iei, cum o vrăjești. Care vorbe, că softaturi? Ce vorbe? Da, doamna Tatoiu, vine, dar trebuie să mai spui și tu ceva. Aici... A, și băieții din ziua de asta, chiar am vorbit cu o tipă care are 35 de ani, nu-și găsește un bărbat, și că toți bărbații sunt vorba lui Dana Budeanu, niște fătălăi. Cam da. Păi da. Bun, o să revenim imediat la ce a mai făcut doamna Tatoiu. O să trecem și în prim bucătărie. Bun, e în regulă, ne mai întoarcem la povestea cu TikTok-ul. Pe de altă parte, foarte frumoasă teoria TikTok-ului, trebuie să o punem, făcută de doamna Tatoiu. Bun, deci era să muriți, am înțeles. Până la urmă, unde ați făcut? Am gătit. Ce ați gătit? Am spălat vase. Păi, am, în Guadeloupe am fost închisă în casă de la ora 6 seara, că era... Ăștia sunt întâmpiți cu ăstea, căci că virusul nu umblă decât după ora 6 seara, când se întunecă tata. Deci în Guadeloupe, de la ora 6 seara, nu se umbla pe străzi. În Guadeloupe, da. Că e Franța, da? Aha. Și era cu vârfe.
Dar nu era cu vârful din cauza virusului de data asta, că ăia care n-au vrut să se vaccineze au blocat, au pus baricade, au venit cu puștile, au... Da. Erau niște bătălii noaptea, deci nu, chiar dacă nu mă țineau în casă, nu ieșeam pe stradă. Că te trezeai cu un glonț în cap. Periculos. Dar... Doamnelor și domnilor, uite, împreună cu doamna Tătuiu, uite, vedem astea pe... sunt niște grădinița de baracude. Ce sunt? Grădinița de baracude. Știi cum e când vine lângă tine? Că sunt și curioase. Și dacă nu respiri, vine și se uită la așa pe tine. E simpat. Foarte mișto. Eu zic să vă dați copii, nu e un sport ieftin, dar e un sport care îi învață să rezoneze pe bune cu natura. Vreau să ne întâlnim cu Diana Matei, care se află acum, tocmai a venit, ne întâlnim cu Diana. Diana a venit în vacanță și este în carantină. Nu bun găsit, Diana, la mulți ani, cum presupun, împreună cu doamna Tatoiu. Ce faci? Bună, într-adevăr, vă pup și eu pe voi. E super simpatică doamna Monica Tatoiu, ca de obicei. Și e atât de spumoasă conversația cu dumneai, încât nu pot să nu zâmbesc de fiecare dată când o ascult. Vă salut, te pup, Cristi. Cu drag. Sunt în carantină pentru că nu mi-am făcut PCR-ul la întoarcere. Eu vedeți? Sunt vaccinată. Deci, doamnă, da, ascultați-mă e. puțin. Deci, am citit declarația aia pe 17 pagini al lui DSU, da? Exact, și am intrat 17. În panică că stau în carantină. De-abia la pagina 4 am găsit că dacă îmi fac testul... Și mi-a sărit inima din loc. La pagina 4 scrie undeva mic așa? Că dacă îți faci testul PCR și ești vaccinat și vii din țări terțe roșii, terțe, nu intri în carantină. Exact. Eu îi suspectez că au făcut-o special. Bun. Deci și eu cred. Noi am fost o gașcă de 17 persoane, am plecat în Mexic așa mulți și cu toții am decis să nu ne facem PCR-ul la întoarcere. O să mai stăm câteva zile acasică, frumos, cu minței. Și așa s-a și întâmplat. Suntem bine, suntem sănătoși, doar că stăm un pic la domiciliu. Bun. Pentru voi să zicem că nu e o perioadă foarte plină, poate să fie ok. Pe de altă parte vedem fotografii și văd că v-a prit Mexicul ăsta. Ce ai făcut pe acolo? Wow, dar ce mi-a prit? Aș pleca iar. Dacă s-ar putea, aș pleca iar. Mi-aș lua și cățel și purcel, copil, pe toată lumea și aș mai pleca. Păi am vizitat, m-am bucurat de soare. Eu sunt născută vara, îmi place vara, îmi place soarele și îmi place pur și simplu foarte mult să călătoresc. Așa că pentru mine orice vacanță, atâta timp cât am niște condiții normale și pot să văd niște locuri noi, e o bucurie de fiecare dată. Bun, evenimente prevăzute, neprevăzute, cum a fost? Băi, neprevăzut, nu știu dacă a fost ceva. Sinceră să fiu, eu întotdeauna când mă duc într-o vacanță, stau așa cu inima îndoită. Mi-o plăcea, nu mi-o plăcea, a fost totul foarte frumos. Mi-a plăcut foarte mult tot ce am vizitat, de la locul unde am stat până la locurile pe care le-am văzut. Chiar a fost foarte, foarte, foarte interesant. Și am văzut foarte multe chestii, am văzut și am vizitat și, cum să spun, niște situri arheologice, am fost pe la Chichen Itza, am fost și cu prietenii, am văzut și agitații acolo la ora 6 nu ne băgau, să știți, în casă. Adică la Playa del Carmen, ca să vă spun, la ora 2 era o forfotă, cum era la noi Mamaia odată, când erau carele lui Mazăre pe străzi, dacă vă aduceți aminte. Bravo, serios, bravo, deci așa era acolo. Deci era un tram. Dar nu v-a fost de frică oameni. Că este... Deci, sunt câteva, dar nu v-a fost frică de ăia care... Pac, pac!
noaptea? Nu, n-au fost probleme de genul ăsta. Am fost în cadrul organizat. Am găsit acolo un român, îl pupăm pe Adrian Maha, cel care ne-a și organizat toate excursiile și cinele, că au fost mai multe, am cinat de vreo câteva ori în locuri diferite. Și a fost cadrul organizat, toată lumea era super pașnică, veselă. Da, există locuri în Mexic unde, într-adevăr, s-ar putea să fie periculos. Eu am pățit-o în Mexic. Ce ați pățit, doamna Tatuil? Am fost la Acapulco. Și au tras în noi din elicopter ăia traficanții de droguri. Da. Dar de ce au tras, doamne? Pe tragânte, deci acolo noi stăteam la hotelul unde Hugh Hefner alea cu Playboy, da, avea ultimul etaj. Deci era acolo, deci treceau pur și simplu să te scoată din mașină, să te jefuiască. Mamă. Da. Așa, n-ați oprit mașina, ați mers înainte? Eram și noi, eram într-o gașcă de vreo 20 de oameni într-un microbus. Și mai pe venea și cu tremurul. Ulele. Și a fost bine. Da. Deci Diana n-a avut probleme. Cam filme acolo. Ce nume? Cam filme, zic. Cum vezi în film, cam așa e și... Da, da, da. Nu, Mexicul e periculos, dar ați avut noroc. Da, noi, nu știu dacă am noroc, știu așa că Acapulco era bijuteria Mexicului odată și că era totul minunat. Așa, acum am înțeles că sunt niște probleme. În zona asta, în Cancun, unde am fost noi, în Quintana Roo, nu au fost astfel de probleme. Nu am simțit absolut nimic de genul ăsta, nicio tensiune de genul ăsta. A fost foarte, foarte frumos. Cadrul, ți-am spus că a fost... Mergeți în Bonaire, doamnă! Mergeți în Bonaire. Bonaire este următoarea țintă. O să mulțumiți. Da, ci că e foarte doamna frumos. Doamna Tatoiu, eu zic să-mi faceți o listă cu toate locațiile astea și toate destinațiile. Uite, facem la Brancu, facem o listă, un top. Facem. Nu, nu l-a făcut de vânzătorii de bilete la hoteluri. Da. Așa. Top adevărat. Da. Da. Top adevărat. Da, viitoarea asta. Diana, felicitări, se vede că a fost o vacanță care v-a prit. Pozele sunt foarte frumoase. Acolo se găsește magazinul ăla, se găsesc niște pălării. Am eu una. Eu mi-am luat patru mi-am luat, superbe, bărbatul mi zicea, geniale, nevastă. Da? Geniale, superbe, deci nu aș fi putut să mă opresc. Deci dacă nu mă lua omul din magazin, că intrasem într-un, da, așa... Termina cardea de credit. Măi, dar pălările, mie îmi plac pălările foarte mult, deci nu m-aș fi săturat să iau pălării. Acolo, lângă, în Cancun, în piața aia, nu? În piață și în Playa del Carmen, că și sunt niște... Și au niște argini. Și au niște argini demențial. Și niște chestii făcute manual, niște gentuțe făcute, lucrate, așa, manual. Mi-am luat niște piese, n-am făcut mult shopping, dar am luat niște chestii pe care nu le-aș putea găsi în altă parte. Iar argintul mexican e cel mai bun argint. Demențial. Da, și-au luat prietenii noștri. Eu mi-am luat niște cerceluși din ăștia făcuți handmade. Foarte drăguți. Femeia și shopping, nu poți să o faceți să oprească. Mie îmi place că vorbiți de Cancun, de parcă e piața Matache. N-ai văzut așa ceva, mi se pare absolut adorabil. Da. Și după ce cumperi în Cancun la piața aia, te oprești și bei o margherita din aia. Din aia mare. Exact, aia. Da, e jumătate de litru. Exact. Da, aia, exact, într-un pahar, într-o găleată, într-o găleată, o chestie din aia. Gândim la fel. Da, Diana... Da, gândim la fel, simțim... Cristi, tu mai vrei să mai fii moderatorul acestei emisiuni? Eu zic nu ați înțeles. Arta unui moderator este să tacă uneori când trebuie, că de vorbit toată lumea știe să vorbească. Deci nu am decât un singur lucru să spun, când ieși din carantină, vei vii cu doamna Tatoiu aici, facem și topul cu destinațiile și mai vorbim, că sunteți foarte, foarte simpatice când vorbiți de care a fost la piață, acolo, cum era, poate vânzătorul Juan, îl știi, păla micu, fantastic! Băi, Cristi, cum ar fi viața fără femei? Știi cum e vorba aia? E pustiu, fără dragă. Femei, viața ar fi pustiu. Se pare corect. Da. Mulțumesc, Diana. Drag. Relaxare plăcută în carantină în continuare. Să vă fie mulțumesc bine. Mulțumesc tare mult. Pupați copilul. Așa să fie. Da, doamna Tatu. Și voi. Să rămână, mulțumim, o să ne mai vedem cu Diana. Jessica Zamfir este în bucătărie alături de noi, alături de eroul ei, iată-l pe domnul Sergiu, câștigătoarea Masterchef, se știe ce gătește astăzi, ca să știu ce o provoc pe doamna Tatoiu, ca să știu ce gătește. Miroase bine, miroase bine. O să pregătesc astăzi ceva tipic francezesc, o supă cremă de ceapă și coq au vin.
Cocovan. Și clătite? Și clătite, nu? Deja Sergiu s-a apucat de treabă și și-a făcut șnițelele. El știe două rețete. Data viitoare repetăm. Da, doamnelor, domnilor, băiețelul este absolut grozav. Deci ce găteați dumneavoastră în Guadalupe și cu asta închem? Ce găteam eu în Guadalupe? Da. Salată cu ochiuri de ouă și cu mult, mult roze. Doamnelor și domnilor, la rozeul ăla mă bag și eu. Da, vă mulțumim. Să știi că fac ouă poșate foarte bună. Da, gata. Să când mergem la doamna Tatuiu la un ou poșat. Când ne gătiți? Să vină să ne gătească. Când vreți vă gătesc, că da, îmi spuneți ce vreți și vă fac niște sufleuri. Sufleuri, chestii, socotezi. Dacă aveți un cuptor ca lumea și dacă aveți gaze. Aducem, mă facem rost. Doamnelor, domnilor, nu știu, avem gaze, vorba lui Toni Greco, avem și lumină caldă, stăm bine. Da, ne întoarcem imediat, îi mulțumim doamne Tatuiu, mai avem și alte surprize. Cei mici sunt la bucătărie, o să fie bine. Mergem înainte. E bine, doamnelor și domnilor, de la casca asta ne toci ufulim, n-ai văzut așa ceva? De la cască, de la mască, păi da, masca se lovește în cască și casca în mască și sunt niște momente absolut amuzante când mi se prinde masca în cască. Deci dacă m-ar filma cineva, TikTok-ul cred că aș bubui, aș fi viral. Dar încă au milă de mine și nu mă filmează în pauze. Până atunci însă, Jessica a cerut întăriri la bucătărie, prin urmare... Păi n-am venit eu, bun, suntem Jessica, la ceapă. Ai zis că facem cum facem, care secretele, ce pui acolo, cum pui. Avem aici, am pornit cu supa de ceapă. Secretul este că ceapa trebuie să se caramelizeze foarte constant, câte puțin, să prindă o culoare aurie, astfel încât supa să aibă gustul acela bun de nucă, nu de ceapă fiartă. Trebuie puțină răbdare și apoi o să pornim cu cocovan. Pentru cocovan, adică cocoș în vin, da, în franțuzește, o să folosesc acel pui mic. Așa. Coplet, pui. O să-l acompaniez cu un piure de păstârnac. Și pentru curățatul păstârnacului o să mă folosesc de colegul Am dumneavoastră. Nu, că și el ar mânca, dar lui îi place vanococ. Adică dacă se poate vin în cocoș, nu cocoș în vin. Să fie bine, armonie. Să nu fie risipă, zic. Da. Foarte bine, Jessica rămâne acolo. Vedeți foarte frumos ce și cum. Mai avem și alte surprize și de pe rețelele sociale, dar și din sălile de sport, doamnelor și domnilor. Colega noastră Simona Stănoi s-a dus alături de Cristi Mitrea în sală și vom vedea acum ce face Cristi Mitrea pentru cei care au nevoie de anumite elemente de autoapărare. Este o idee foarte interesantă. Bun găsit, Simona, ai legătura. Bine, și... Bună ziua, Cristi, bună ziua, dragilor! Pentru că ne confruntăm din ce în ce mai des cu fenomenul numit bullying, sau mai bine zis pe românește, fenomenul care implică agresiunea în rândul copiilor, fie ea verbală, fie ea fizică, astăzi am zis să facem o lecție practică de autoapărare și avem pe Cristi Mitre alături de noi. Bună ziua, Cristi! Gata, da, două secunde, stați să exemplific ceva cu asta mică și vin înapoi. Hai. E foarte implicat, Cristi, le explică copiilor cum trebuie să se apere în cazul unui atac. Noi nu încurajăm în niciun fel violența, ci doar învățăm pe cei mici cum să acționeze în cazul unei astfel de situații. Gata. Cristi, spune-ne, te rog, înainte de a trece la lecția practică, dacă tu te-ai confruntat când erai mic cu o situație de genul și cum ai reacționat? Dacă m-am confruntat cu o situație de bullying, Dumnezeule, da, mai ales în generația noastră, cred că a fost cea mai expusă. Din păcate, fenomenul ăsta este cât mai, din ce în ce mai des întâlnit. Cred că la rândul nostru am fost toți abuzați sau, din păcate, am ajuns și abuzatori. Da, e un lucru des întâlnit pe care noi încercăm să-l schimbăm aici la sală, prin grupa de copii, de jiu-jitsu pentru copii. Și ce-i sfătuiești pe cei mici? Practic, dacă cineva îi agresează, în calitate și de părinte, chiar ne-ar interesa să ne spui. Pe mine mă interesează cel mai mult, ca să începem cu începutul, mi s-ar părea normal, pentru că avem un dar de la Dumnezeu care se numește glas,
și pentru că avem și niște mâini și există comunicarea non-verbală, să, în primul rând, să învățăm să spunem sau să ne urlăm durerea, nu știu cum să vă explic, în sensul că în secunda în care nu ne convine ceva, ceva simțim că înăuntru nostru ne spune că suntem abuzați, atunci învățăm să spunem nu, să spunem stop, ceea ce faci mă rănește. E foarte simplu să faci asta, să dai drumul la gură, să rostești cuvintele astea destul de tare și împotor, astfel încât cel care face lucrul ăsta rău să înțeleagă că face ceva greșit. Mâna tot timpul este de folos, în timp ce vorbești și spui nu, nu face asta, nu sunt de acord cu asta, poate să vină în față să întărească argumentul, non-verbal, bineînțeles. Astea sunt primele lucruri. După aceea, restul învățăm aici, cum să contracarăm niște lovituri, de exemplu, sau un abuz fizic mai grav. Chiar te rugăm să ne exemplifici, să ne arăți ca cei de acasă să vadă. Uitați, acum am aproape de mine pe Cristi. Cristi, două secunde. Cristi e colegul meu, este unul dintre antrenorii de la copii, dintre cei mai vechi colegi ai mei, centură neagră în jiu-jitsu brazilian, Cristian Mastacan. Bună ziua, Cristi. Bună. Cu plăcere. Bine ați venit. Acum, este un procedeu foarte simplu de contră la o lovitură de low kick pe care le-am arătat-o copiilor. Poți să iei cadru cu ei și, Cristi, stai tu și explică-le cap patru ca să poți să vorbesc eu aici. În ideea în care ești atacat de un alt copil și cu o lovitură de picior joasă, ca să zic, nu zic low kick, că poate mulți nu înțeleg, putem să contracarăm blocând piciorul, făcând o priză pe piept, punând o piedică și ajungând într-o poziție de control deasupra. Copiii ăștia sunt ceva fantastic. E grupa mică, da. Mai există și copii mai mari, peste 7 ani, următoarea oră. Cristi. Și acum o să facem un control deasupra. Pe scurt, te rog, te ascult. E foarte frumos, chiar o să vreau să mai arătați și este foarte util. Eu aveam o întrebare pentru tine personal. Ai început să mănânci, că ultima oară când venise și în platou nu mâncase și de multe zile. Da, am mâncat chiar astăzi, da, mulțumesc frumos. Am revenit la o masă pe zi, o masă la 24 de ore. Astăzi am mâncat, da. Azi e prima zi, da, când ai mâncat de atunci? Și colega mănâncă destul de des. Da. Nu, am făcut 7 zile, am terminat cele 7 zile și m-am reapucat să mănânc așa într-un program al meu impus de mine. Ți-am zis, la 24 de ore cam așa mănânc. Mi-am pus mesele la prânz, așa, undeva la ora 2-3 mănânc o masă bună. Ai dat jos din kilogramele pe care ți le-ai propus să le dai? Da, sigur, în cele 7 zile am dat vreo 8 kilograme jos. Foarte interesant, că important și era efectul, adică în afară că faci foame, da, măcar să știi pentru ce, știi? Adică 8 kg. Da. Da, nu, a fost contat, într-adevăr. Bun, și într-adevăr. Cât mai ții așa? Nu o țin mult. Acum nu mai vreau să mă chinui. Repet, fac fasting-ul de 24 de ore. Mai am nevoie de vreo 5 kg, așa să spun. Urmează, vine un botez acum și trebuie să încap într-un costum nou ceva. Foarte mișto. Vreau să te întreb, pentru că ai spus ceva foarte, foarte interesant. Da. Apropo de bullying, apropo de agresivitate pe românește, pentru cei care poate nu au auzit termenul, povestește-mă o întâmplare din care ai avut de învățat din viața ta când ești mic și când zici tu că la un moment dat și tu ai agresat față de cineva. Că învățăm din lucrurile astea. Da, așa este. De cele mai multe ori pentru mine, adică între ghilimele, o traumă din copilărie pentru mine a fost pentru că toată copilăria mea a fost un copil supraponderal. Reacționam foarte vehement la adresarea chestiul ăsta de genul grasule, grăsuțule, umflatule, batoză, cum era pe vremea aia la noi. Da. Eu trecut în perioada când se făceau batoză sau ceva. Și, exact, alea pe mine m-au traumatizat foarte tare și la un moment dat, probabil după perioada gimnazială, adică prin liceu, cred, după primele 8 clase, atunci cred că din răutate, din furie, imediat mă vărsam, adică deveneam și agresiv. Am primit bullying în perioada 1-8, probabil cel mai mult, și în grădiniță și mă simțeam și respins, iar în liceu am devenit agresiv, adică răspunsul meu era foarte agresiv când se întâmpla asta. Vreau să te întreb acum, revenind la copiii de acolo, câte lecții au nevoie și ce trebuie făcut astfel încât să nu, știi că e asta chestia, nu știi cum să te aperi, vine și frica de care vorbea doamna Tatoiu mai devreme, e foarte important să fii sigur pe tine. Cât le trebuie unor copii ca să știe cum să gestioneze situația?
Copiii și caracterul și fundamentul, baza, diferă de la unul la altul foarte mult. Eu n-aș putea să zic niciodată, să vă dau ca un termen, ca un target, îți indic să faci sport 2 ani din viața ta. Nu, pentru mine asta e o chestie de infinită. Trebuie să faci jiu-jitsu sau sport de autoapărare, mai ales copiii, nu știu, până în adolescență, până când consideră ei că nu mai e cazul pentru asta. Dar eu aș lăsa copiii să se dezvolte singuri, să aleagă singuri. Nu pot să vă spun. Foarte frumos. I-aș lăsa, în mod constant, să se dezvolte pe partea asta. Da. Adică pe ei asta îi călește, pe ei asta îi cizelează, pe ei asta le dă o formă ușor caracterului și mentalitatea și tot. Da? Te structurează și ca colectiv, adică ca lucru în colectiv. Nu înseamnă că prin asta devii abuzator, înseamnă că te controlezi foarte mult. Apropo de asta, cum trebuie să te comporți? Uite, mai am o întrebare. Cum trebuie să te comporți tu ca și dascăl, că da, tu practic ești ca un profesor pentru copii? Uite, eu de exemplu observam că băiatul nostru Tudor, cât a făcut karate împreună cu Nicolae Stoian, Nicu avea, da, o chestiune foarte, cum să spun, da, bărbătească așa și zicea: Tudor, gata! Și Tudor imediat se ridica, altfel când e cu mami și cu tati acasă, o mai jucăm, știi? Tu cum ești? Ce fel de... și cum trebuie, da, să te comporți? E vorba de... Nu știu, eu la copii sunt de acord că trebuie să fie oarecum o prietenie, dar destul de bine limitată, pentru că sunt foarte activi. Focusul lor este mult mai scurt decât la persoanele mature. Da, poate să fie și o mână de fier răspunsul. Eu însă nu sunt de acord cu asta. Consider că mai mult o prietenie de asta și antrenamentul bazat pe 50-50, joacă cu tehnică, ar aduce mai multe rezultate bune. Bun. Deci pe friendly, pe scurt. Da. Cristi Mitrea, îți mulțumim foarte mult. Foarte mai frumos ce am văzut astăzi. Și eu. Mult și succes eu. Și când... Vă mulțumim din suflet și noi. Cu drag. Și când e de spre meci așa, poate ne mai vedem o dată ca să mai povestim. Nu de altă, dar colegul nostru, bine, Morris, colegul, bine, Morris, mai vrea, bine, o lecție, că nu l-ai trântit suficient data trecută și mai vrea puțină mișcare. Gata. E doar de mine, m-am gândit și eu m-am gândit la el destul de des. Da. Da, doamnelor și domnilor, mulțumim foarte mult. Până atunci, hai să vedem ce mai fac vedetele pe TikTok. Mulțumim. Chiar acum. Îl salutăm pe Cristi, hai să vedem. Hai să vedem acum. Acum este momentul. Da, doamnelor și domnilor, o vede pe Antonia despletită și ciufulită și prietenul nostru Daniel Buzdugan. Maestre, ce faci, dragule? Ei, bună, bună, voiam să fiu în studio cu voi acolo. Hai, știu, hai că noi te așteptăm. Pe de altă parte, cine n-ar fi vrut să o vadă în propriul lui dormitor sau în bucătărie, cum e Daniel acum, pe Antonia puțin ciufulită așa, parcă nu strică, zic. Da. Aia zic. Foarte simpatică. Vedeți că Antonia este împreună cu fetița ei, cu Maia, cu fetița cea mare, cu care iată, se arată că relația s-a normalizat. Fetița a fost ani de zile în Italia. Toate lucrurile sunt în regulă. În rest, încercați să dansați așa, dar vedeți să nu vă cadă limba din gură, că e mai... Sunt simpatice fetele. Ce faceți, domnul Daniel? De ce sunteți acasă, domnule, și nu sunteți aici cu noi? Pentru că am răcit. Zilele trecute am ieșit în tălpile goale, că am văzut foarte multă lume care încearcă să se conecteze cu pământul. Numai că încerc să te conectezi cu pământul când e cald afară. Eu am mers vreo oră pe pământ înghețat și uite că trebuie să avem grijă, că inițial oamenii spun că poți să mergi un minut, două iarna pe terenul înghețat, adică să iei energia pământului, dar un minut, două, nu o oră cum am făcut eu. Matale, ai vrut să te conectezi cu spitalul, înțeleg.
Da, să mă conectez de tot cu pământul. Da, ferească Dumnezeu. Foarte frumos. Uite, despre Daniel, despre activitatea lui de radio și de TV, despre umor, despre asta, toți sunt toate în regulă, dar nu știați că e, sau poate ați observat din zona online, că el este un tip foarte profund, caută lucruri de esență și împreună cu, cu copiii lui. Eu de fiecare dată când mă întâlneam cu Daniel, vorbeam de excursii, de vacanți. Te mai duci pe undeva sau te închiseră ăștia și n-ai mai fost pe nicăieri? Cum ești? Nu, am fost, ultima dată am fost chiar și în decembrie, am fost în Grecia. Tu ești cu Grecia, fan? Am niște prieteni, da, în primul rând sunt prieteni foarte buni cu oamenii de acolo pe care îi știu din timpul facultății, că mulți dintre ei au făcut facultăți pe la Iași, în special de medicină, sunt foști colegi de-ai soției. Și acum, în decembrie, ne-au chemat că făceau rachii, rachiul de struguri. Aha. Și ne-au chemat la niște petreceri de ale lor și am stat așa vreo săptămână. Am înțeles, rachiul bun, toate în regulă, nu? Alb, da, roșu. Da, da, da. Le-am dat idei pentru că ei nu fac nimic cu portocalele alea. Am zis, băi, din portocale voi ați încercat să faceți rachii, cum zic ei. Și am zis că nu, păi noi astea le folosim doar la dulceață. Zic, bă, schimbați un pic, că are o aromă deosebită portocala. Uite, vezi? Lămâiul, la fel. Eu nu înțeleg pe ăștia, mă. O caisată, deci, noi facem băutură și dăm pufoaică pe băiatul. Înțelegi? Ăștia au portocale și lămâi și nu le folosesc. Asta înseamnă să fii pe risipă și pe bogăție, mă, Daniele, nu-i așa? Vreau să-mi iau o licență acolo, să mă apuc să scot un cazan, să am vorbit prin Ardeal pe undeva, să iau un cazan, să văd cum îl transport eu în Grecia. Excellent. Îl transport pe bucăți și îl sudez acolo și să mă apuc de făcut, să scot licență de pălincă de portocale. Aș fi primul român care ar face așa ceva, pălincă de portocale. Nu știu de ce am senzația că vei avea mare succes și vei deveni un antreprenor, fratele nostru Buzdu, rachierul de portocale din Grecia. Îți dai seama cum merge pălinca aia de portocale cu o slănină și cu o pâine și cu sare și cu ceapă. Aromă de portocale cu toate bunătățile noastre românești. Aia, mă, ei se încurcă cu peștele, cu fructele alea de mare. O slăninuță, frumos habar. Deci, Daniel, trebuie să mai stai după pauză. Am văzut-o pe fica ta, o domnișoară cu adevărat, și mă gândeam, zic, băi, să-l văd pe Daniel cum este ca tată, bă, băiatule, ca acum să fac fetele mari, ăle. Ne întoarcem după o scurtă pauză cu Daniel. Da, doamnelor și domnilor, suntem o emisiune de intelectual, stimați telespectatori. Ce carte ai acolo? Că ești așa artei. De gălas. Istoria artei. Foarte frumos. E o pasiune sau pregătești ceva? Da, vreau să mă fac vânzător de tablouri de alea de sute de milioane de euro. Nu, glumesc. Nu, sunt pasionat, pentru că în familie avem... sau am avut pictori și vreau ca și copiii să fie cultivați, adică atunci când merg într-un muzeu să aibă habar cum să privească un tablou. Vezi, mă, asta îmi place mie. Deci asta înseamnă să fii băiat serios. Bă, și atunci când vrei să faci rachiu în Grecia, bă, trebuie să știi să pui mâna pe o carte, bă. Nu e așa cum era înainte. Știi, de-astea mai... oamenii care făceau rachiu nu erau întotdeauna cu cărțile la zi. Dar acum, în 2022, trebuie să fii pregătit, frate, că nu știi cum te ia. Mi se pare corect. Mie îmi place cartea pentru că o răsfoiești, da. Se aduce aminte de când am citit-o. Îmi place să miros cărțile. Și mie la fel. Aici avem o pasiune comună și mi-e foarte greu să citesc în general cărți pe online, adică mi-e foarte greu. Nu e aceeași chestiune. Când m-am dus și le-am cumpărat și de aici îmi place să le simt, să le răsfoim, chestii plăcute. Foarte plus frumos. Că se reține mai bine. E dovedit științific că în momentul în care tu înveți dintr-o carte, informația se așează mai bine și rămâne acolo. Pe când dacă ai citit de pe un ecran, ții minte, nu știu, câteva zile după care ai uitat. Așa. Imediat stai cu noi, Daniel. Avem un erou acolo, pe tânărul Sergiu, care a pregătit acest șnițel senzațional, băiatul Jessica-i. Foarte bun șnițelul, nu? Da. Cine-l mănâncă?
eu. Așa mă gândeam și eu. Bravo, eroule, un băiețel absolut grozav. Mami, face în continuare. Ce mai pregătit acolo, Jessica? Sunt aici cu puiul pe care o să-l facem în vin și în continuare cu supa cremă de ceapă. Și aici ce e? Ce asta? Ăsta e pras pe care o să-l prăjesc așa un pic și o să fie crunchy pentru o notă de culoare și un plus de savoare pentru pui. Da, iar vinul acela este cu scop de prezentare, doamnelor și domnilor, și e folosit pentru experimente culinare. Nu folosim este pentru... pe principiu vin la tine. Cam da, vin la tine... Da. Am înțeles. Trimisul lui Bacchus în bucătăria noastră. Vreau să te întreb, imediat mă întorc la voi, Daniel, dacă tu gătești și ce gătești? Nu, nu gătesc. N-am nicio legătură. Adică îmi place să gătesc așa, dar n-am folosat. Cum se întâmplă, măi? Cine a putut să se refuze acest drept, această libertate? Toate femeile din viața mea. Adică au vrut să te răsfețe, mă, Daniel. Din viața mea. Au vrut să te răsfețe, nu? Și să gătească ele. Bă, nu, un bărbat trebuie lăsat din când în când să se frigă, să sară uleiul pe el, să ardă oala, pentru că cei mai buni bucătari sunt bărbații. Aia e. Dar uite, n-au avut șansa să mă lase, știi, să devin un șef important. Dar îmi place uneori să gătesc. Îmi iau o carte, gătesc din cărți. Dar după aia îmi asum eu, după gustul meu. Fac cele mai bune salate din lume, așa spun copiii mei. La salate sunt profesor, pentru că am băiatul cu Luca. Luca care este nebunit după salate și eu îi fac salatele. Foarte tare. Îi place foarte mult să mănânce așa, vegan. Am priceput. Doamnelor și domnilor, Daniel Buzgan este, cum s-ar spune în franceză, un fel de salatier, așa, știi? Pe de altă parte... Oui. Și pahar. Mi se pare normal. Aici trebuie să ne pricepem un pic, n-avem cum. Acum, în calitate de tată, de fată, vreau să te întreb cum ești. Umor ai, experiență de viață ai, cum facem? Și vine o vreme când se îndrăgostește, când vin întrebările. Cum te descurci tu ca tată? Eu cred că e momentul să pun eu întrebări, că ei nu mai au TikTok-ul la dispoziție, au Google-ul, au Instagram-ul, adică știu o grămadă de informații, plus că se mai uită la filme. Sunt niște copii care cunosc lucrurile așa cum stau ele în viață. Deocamdată e prea devreme să mai stau liniștit încă vreo câțiva ani. Și da, după aia îți dai seama, n-ai cum să te opui valului. Important e ca copiii să știe ce se întâmplă dacă fac într-un fel sau în celălalt fel și să știe cel mai important lucru din lume, că orice s-ar întâmpla, dar absolut orice s-ar întâmpla, părinții sunt cei mai buni prieteni și sunt gata să le sară în ajutor și să ierte, să treacă peste toate nenorocirile prin care noi ca părinții am trecut, nu? Că am fost și noi ca ei. Mi se pare corect. Bun, vreau să te întreb că lumea puțină, adică foarte puțină lume știe, în afară de faptul că soția ta este un medic foarte bun. Deci, doamna Buzdugan, cum te vezi tu? Adică, de obicei, oamenii care au o căsătorie de lungă durată și reușită, trebuie să aibă pasiuni comune. Cât umor are doamna Buzdugan, soția ta, ca să zic mai mult așa? Ca mine. Nu pot să cred așa ceva. Și cum? Păi și cum procedați? Eu mi-aș dori ca într-o bună zi să zică, băi, gata, hai, termină cu radio-ul, că mă duc eu de acum, mă trezesc dimineața în locul tău, să mă duc să fac emisiune cu... să se cheme tot la fel, cu Buzdu și Morar, numai că Buzdu nu-i Daniel, e nevastă sa. Ah, foarte tare. Bun, și să te duci tu să scoți măsele? Nu, să mă duc să... mă plimb, să alerg, să mă duc să plimb câinii prin pădure, să mă dau cu bicicleta, să fac mai multă mișcare, că mi-am propus una din rezoluțiile acestui an e să fac mai mulți pași. Și nu așa în tot anul, adică să spun că anul, nu, să fac zilnic. Mi-am propus ca în momentele când sunt liber să merg să fac plimbare. Indiferent de cum e vremea, nu neapărat să alerg, pentru că nu prea îmi place să fac treaba asta, dar să fac mișcare, să mă plimb, să merg pe jos, e fantastic.
Și e face foarte bine. Doamnelor și domnilor, restul amănuntelor le ținem pentru momentul în care ne vedem față în față cu Daniel Buzdugan. Maestre, mulțumim foarte mult. Te rog frumos, una cu pământul, dar două minute ca să putem să te avem și noi la emisiune sau la radio după caz. Pupăm, mă bucur că te-am văzut. La revedere! Salutări privitorilor voștri! Mulțumim foarte mult! Te salută și Oana, cu care Daniel a lucrat acum mulți ani de zile în Iași. Am înțeles. Tu ce răzuiești acolo, tinere? Ce răzuiesc aici? Păstârnac. Păstârnac. Nu știu acum cum îl cheamă, nu? Da, da, o să facem un piure de păstârnac. Un piure de păstârnac, foarte frumos. Pentru garnitură, pentru pui. Da. Cel mic totuși așteaptă să terminați cu chestiile alea ca să poată să mănânce și el șnițelul ăla ca om, înțeleg? Păi a fost rapid și a terminat. Da, da. Doamnelor și domnilor, unul dintre cei mai importanți sfătuitori în zona de medicină și mai ales în zona de COVID se află alături de noi. Trecând printr-o experiență destul de neplăcută personal. Domnul Octavian Jur mai este alături de noi. Bun găsit! Cu bucurie că ne vedem și ne auzim. Ce se întâmplă? Înțeleg că Omicronul v-a bătut la ușă. Virusul până acum, dar cu valul acesta ne-a intrat în casă prin intermediul băiatului nostru cel mare. Cum s-a întâmplat și ce avem de învățat din toată această experiență? Că de obicei oamenii când vă văd urmează lucruri importante și informații cheie pentru ceea ce ar trebui să trăim în următoarea perioadă. Din păcate învățăm că singur nu ne putem proteja de virus. Fără o apărare colectivă, fără să facem ceva împreună pentru a opri asaltul, încet încet ne va prinde pe fiecare dintre noi. Noi am intrat într-un scenariu roșu de familie, am redus la maximum imediat după ce am trecut de 3 la 1000 întâlnirile esențiale, deci practic am intrat într-un soi de lockdown de familie, însă fiind obligați să ne trimite copiii la școală, școala care a fost complet lipsită de prevenție, deschisă imediat după sărbătorile, deci probabilitatea chiar calculată de a se întâlni cu cineva infectat după 6 la 1000 era de aproape 100% și, din păcate, el a confirmat această probabilitate. Deci, lecția este, în primul rând, că trebuie să ne pregătim apărarea în mai multe straturi, adică să începem cu prevenirea infectării, cu masca FFP2, cu respectarea tuturor regulilor, distanțare socială, tot ce putem face ca să nu ne infectăm, însă trebuie să ne avem și scenariul B, care este vaccinarea. În cazul în care ne infectăm, atunci să ne asigurăm că organismul nostru este pregătit la maximul să lupte cu virusul și ăsta este și rolul vaccinului, este dacă vezi ca un instructor de fitness sau ca un antrenor cum este pentru Simona Halep, care în ciuda talentului ei nativ n-ar fi ajuns niciodată campioană fără antrenament și practic asta face vaccinul, antrenează sistemul imun pentru un conflict care devine inevitabil aproape cu virusul. Băiatul nostru a fost vaccinat atât cu două doze în vară cât și am avut noroc și am făcut boosterul chiar cu 3 săptămâni înainte de infectare, deci nici măcar febră nu a făcut, dar virusul l-a găsit, adică exact asta este situația în care ne aflăm acum, la un număr atât de mare de infectări, probabilitatea să fim în contact în această săptămână cu cineva infectat devine foarte mare și în următoarele 2 săptămâni avem tot șansele să ne întâlnim cu cineva infectat, de aceea felul în care suntem pregătiți să ne întâlnim cu acești oameni devine foarte important. Foarte bun. În familie toată lumea s-a infectat sau nu? Că e un amănunt foarte interesant aici. Da, din fericire, el imediat cum a avut primele simptome ne-a spus, l-am pus pe el în izolare, noi ne-am testat toți imediat și nimeni nu a fost pozitiv, suntem negativi, o să ne mai testăm o dată mâine ca să lăsăm un pic să vedem dacă cumva a apucat să se dezvolte, dar momentan suntem negativi și asta e vestea bună, că dacă suntem atenți la simptome, când apare cineva din familie și avem cum să îl punem în izolare, în cazul nostru el are camera lui, deci fiind vaccinat de asemenea este mai puțin infecțios, asta e un alt avantaj al vaccinului, că nu ai așa o încărcătură virală mare ca
persoanele nevaccinate, deci riscul să infectez pe alții, care pentru mine personal mi se pare motivația mai mare să ne vaccinăm decât chiar să ne protejăm pe noi, ideea de a nu fi tu cel care să știi că datorită ție cineva apropiat, un prieten sau cineva din familie s-a infectat și, Doamne ferește, a ajuns la spital sau mai rău. Bun, acum trăind cu Omicronul după ușă, ca să zic așa, în interiorul familiei, ce ar fi de învățat despre acest, ca și concluzie legat de Omicron, și dacă mă întreb dacă varianta asta e mai ușoară, dar mult mai contagioasă, se termină, cum spune domnul Bill Gates, sau să ne mai așteptăm și la alte minunate surprize? Din păcate, ideea aceasta că virusul va urma o anumită traiectorie evolutivă este doar unul din scenariile pe care virusul le poate urma. Cel mai important lucru pentru virus este să continue să circule. Deci ceea ce vedem că se întâmplă, pentru că există o presiune selectivă, evoluționară pusă pe virus de către noi, este să-l silim să devină tot mai infecțios pentru a reuși să depășească apărările pe care le avem, distanțarea socială, vaccinul, toate lucrurile astea pe care le folosim ca să ne protejăm de virus. Însă faptul dacă este mai mult sau mai puțin virulent este relativ puțin relevant pentru virusul. E ca și cum ar arunca cu zarurile. Vedeți că poate fi mai virulent, cum a fost cazul Delta, ceva mai puțin virulent decât este cazul Omicron. Însă niciunul din virus nu este atât de puțin virulent încât să nu fie un risc enorm pentru sistemul nostru de sănătate. Vedem că și țări care sunt cu rate de vaccinare de peste 80%, mult mai bine vaccinate decât noi, cum este Anglia sau Franța sau Danemarca, constată o creștere a numărului de cazuri de interne spitale și decese chiar față de valul Delta, prin simplul fapt că Omicron este mult mai infecțios și infectează mult mai mulți oameni, chiar dacă este ceva mai puțin sever decât Delta, produce mai multe spitalizări și mai multe decese decât valul Delta, și asta discutăm de țări vaccinate. România abia urmează acum, vedeți că primele care au crescut, exact cum se vedea și din datele din Africa de Sud încă, numărul de interne în rândul minorilor crește foarte rapid, Omicron nu este mai blând pentru copii și subliniez asta pentru că noi cumva am uitat cele două mesaje, am preluat din Africa de Sus doar mesajul că e ceva mai blând, este ceva mai blând în medie, este mai blând cu adulții, dar mai sever cu copiii. Astfel încât în România numărul de internări crește de două ori mai repede decât în valul Delta, am depășit deja de duminică recordul de internări zilnic al minorilor în spitalele noastre și de aceea trebuie să fim foarte atenți și mai ales să profităm de această oportunitate uriașă pe care avem să ne vaccinăm copiii. Cei care urmăresc presa din Anglia, este un adevărat strigăt de disperare acolo din partea părinților că încă nu e aprobat vaccinul între 5 și 11 ani. Noi avem șansa să ne vaccinăm copiii astfel încât să-i ferim de spitalizare. Da, poate stau doar câteva zile acolo, dar ce părinte își dorește copilul în spital când îl putem feri de spital? De asta îi vaccinăm imediat după naștere. Și aici nu s-a comunicat din punctul meu de vedere suficient despre beneficiile vaccinării, dincolo de eu știu ce riscuri, mai degrabă de cele mai multe ori imaginare pe care le au, însă confruntați cu un risc real pe care le aduce infectarea. Toate lucrurile care se spun despre vaccin se întâmplă de fapt în infectare de sute sau chiar de mii de ori mai frecvent. Da. Mulțumim foarte mult, Octavian Jurma. Informații, evident, extrem de importante, cristalizate așa cum se cuvine. Multă sănătate pentru toți cei de acasă. Vă mulțumesc. Și să trecem cu bine și să ne vedem și în vremuri de mai multă pace, ca să zic așa. Mulțumim foarte mult, a fost Doamne ajută, Octavian Jurma. Hai să vedem însă dacă în perioada asta e bine să ne bucurăm și cum să ne bucurăm de ceea ce urmează. Andreea Bănică, ia să vedem. Vreau să o auzim. Hai să o auzim. La mulți ani, Andreea, cu siguranță că e foarte important cum așez lucrurile în viață, da? Andreea, că mi-e 43, că mi-e 34, mi se pare că tot aia arată la fel de bine. Doamnelor și domnilor, un alt actor extraordinar care este alături de noi în această emisiune este Mihai Călin. Interviu în exclusivitate.
Ne aflăm alături de unul dintre cei mai îndrăgiți actori de teatru, dar și de film din România, de domnul Mihai Călin. Domnule Călin, mulțumim mult că v-ați răpit oarecum câteva minute să ne acordați un interviu în exclusivitate pentru emisiunea Exclusiv VIP cu Cristi Brancu. Da, mulțumesc și eu pentru invitație. Cum este începutul de an? Deocamdată e destul de liniștit. Mă bucur că am început niște repetiții la Teatrul Național pentru un nou spectacol de câteva zile. Probabil pe la începutul lunii aprilie va fi o premieră. Părinții v-au susținut din prima sau în general știu că părinții îți spun să devii medic, să devii avocat. Ce au spus părinții dumneavoastră? Și pe vremea aceea, ca în toate vremurile, între părinți și copii erau diferențe, dar eu am trăit într-o familie foarte iubitoare și ne-am înțeles foarte bine, cu toate micile conflicte care sunt inerente. Nu am dat la facultatea de teatru imediat după liceu. Eu am mai făcut, și armata, am făcut și o altă facultate, de fapt 3 ani de altă facultate la Politehnică. Erau alte vremuri, era o concurență teribilă la teatru, adică în jur de 120-150 de candidați pe loc. Și nimeni, aproape nimeni nu intra din prima. Am colegi actori foarte buni care au intrat la teatru pe vremea aceea din a treia, a patra încercare. Mi se părea înfiorător să pierzi ani din viață cu asta. Toată lumea vă cunoaște prin prisma carierei dumneavoastră, dar știu că dumneavoastră sunteți și un familist convins, nu? Este adevărat? Cum se completează partea profesională cu cea sentimentală? Se completează, suntem oameni, suntem ființe complexe, avem nevoie și de partea profesională să ne realizăm visele în zona asta și să ne afirmăm, dar în același timp, cel puțin marea majoritate dintre noi nu sunt făcuți să trăiască singuri. Sunt și solitari din ăștia, dar eu nu fac parte dintre ei. Adică îmi place să, în familie, nu știu, soția mea și copilul, care, mă rog, nu prea mai e copil, care are aproape 17 ani, nici nu-i spun copil. Îmi dau foarte mult echilibru și foarte mult, există și foarte multă provocare. Adică nu e o poveste că familia e liniștită, totul e calm și... Nu, e ca și în profesie, sunt multe provocări. E ca relațiile între oameni, știi? Când spuneți echilibru, la ce vă referiți? Unul la mână și provocări. Ce înseamnă provocările în familie pentru dumneavoastră? Pentru că fiecare interpretează provocarea din felul lui, din unghiul lui. E o relație între oameni. Și între mine și soție, între mine și copil sau între noi doi ca părinți și el, provocările sunt în felul următor. Două puncte. Nu e ceva super stabil și calm și liniar ca un râu liniștit la șes. Să înțeleg că au mai existat cu un certuri între dumneavoastră și soția dumneavoastră, nu? De la ce porneau? Evident. Totul pornește de la faptul că nu în fiecare moment îl înțelegi pe celălalt. Programul încărcat v-a afectat, v-a adus discuții pe partea aceasta personală? Nu. Soția mea e coreografă, deci e artistă și nu sunt probleme pe tema asta. De altfel, noi în fiecare seară cam stăm de vorbă despre ce s-a întâmplat în timpul zilei și despre tot felul de lucruri din teatru sau film sau... Așa că suntem din aceeași zonă. Să înțeleg că un mic rezumat, soție egal prieten, mamă? Toate. Iubită, amantă, de toate. E ca și mine, adică suntem pe picior de egalitate total. Și cred că asta e pur și simplu secretul, să fii toate la un loc. Iar cu fiul la fel, e o perioadă foarte dificilă. Cei care au copii adolescenți înțeleg lucrul ăsta și cred că adulții sunt sunt obligați să fie mai atenți, mai înțelepți, mai...
toleranți, pentru că ei sunt acum adolescenții la o vârstă foarte dificilă, sunt în corpul lor, în mintea lor sunt un milion de schimbări hormonale, chimice, încep să se afirme ca tineri adulți deja și de multe ori sunt tulburi, sunt confuzi și caută drumul și atunci știi celebrele povești adolescentine, dar e firesc să se întâmple așa și e firesc ca ei să nu-ți dea atenție de multe ori, să fie plini de dorințele lor, de viața lor, de acțiunile lor, de noile relații. Atunci adulții sunt cei care au trăit prin viață mai mult, care au mai multă experiență și trebuie să îi înțeleagă și să fie acolo lângă ei când au nevoie. Dar evident că uneori te enervezi pe mici chestii. Astea trec. Care au fost ultimele sfaturi pe care i le-ați dat copilului dumneavoastră? Părinte-copil, relație. Să citească. Și să se spele pe cap. Da. Sfaturi. Dacă îi arăți, măcar din când în când, că-l iubești și că ești acolo pentru el, e suficient. Da. Mulțumim mult că ați acceptat să vorbiți cu noi, să vă... Bun găsit, doamnelor și domnilor, acum vreau să știu dacă suntem în legătură cu colegii de la știri, pentru că după aceea avem o voce absolut senzațională. Regia, avem știrile? Dacă... Bine, doamnelor și domnilor, dacă avem știrile, mergem către Andreea Berecleanu, care ne oferă cele mai importante știri ale zilei, evident, din studioul Focus. Bună seara, Andreea! Ce e asta? N-au nimic. Au de muzică. Da, imediat o să auzim, doamnelor și domnilor. Până când rezolvăm problemele, avem o voce senzațională pe care o oferim chiar acum. Angela Ioana Gheorghiu. Toată spun părinții mei de conflictul dintre generații prin care au trecut și ei. Nu există niciun lac, dar pe timp ce anii trec îți vine mintea la cap. Ei ar vrea să fac mai multe, dar e clar că nu acum. Nici ai mei tinerețe n-aveau mintea de acum. Ce-am în suflet, ce gândesc, câte lucruri îmi doresc. We'll be right back.
Angela, Ioana, Gheorghiu, doamnelor și domnilor, un copil absolut senzațional. Bine, bine. Foarte bine. Dacă ai Alexandru, bun venit. Tu ești cel care are grijă de... Angela, Ioana, Gheorghiu. La microfon, te rog. Angela, Ioana, Gheorghiu. Face parte din pepiniera ta. Din alu mai pepiniera. Vreau să spun că se vede, mă miram acum, mă uitam cu bucurie și... cum să spun, cu admirație, cum a crescut de frumos Angela. Ea e în clasa 6, dar e cât mine aproape la înălțime. Vai de mine, numai în clasa 6 ești, Angela? Da. Să crești mare. Pe de altă parte, pentru că e absolut grozav. Tatăl este Ștefan Gheorghiu de la Acreditam, o familie foarte bună, a plecată către muzică. Mihai Alexandru este din nou la Eurovision împreună cu Cezaro Oatu. El a câștigat cu Nicola, locul 10 pentru România în 2002, după care Ilinca și Alex Flora cu Iodlerul celebru, tot așa Mihai, cu Cezar. Da, acum 19 ani cu Nicola, locul 10 în 2003 la Eurovision la Riga, un loc onorabil, zic eu, pentru România. În 2017 cu Ilinca și Alex Florea, locul 7, un loc foarte bun pentru noi. Și anul ăsta îmi încerc norocul, ne încercăm norocul eu și cu Cezar Oatu în selecția noastră națională. De-abia am început selecția, suntem în concurs, pe 12 este semifinala. Cezar Oatu vine săptămâna viitoare la noi, poate vorbim și atunci. Exact. Două vorbe despre iubitul nostru prieten comun, Horia Moculescu. Vreau să spun că am vorbit acum câteva zile cu el și de câte ori vorbesc cu el se simte foarte bine. Mi-a spus, Mihai, eu n-am nicio problemă dacă mă mișc. Dacă stau pe loc, mă simt nemaipomenit. Așa e. Are niște aparate pe care și le-a cumpărat, au costat o grămadă de bani pentru oxigen. Dar tonusul era foarte bun. Adică vreau să spun că mai mult am râs la telefon decât să zicem că e o dramă. Mihai, îți mulțumesc foarte mult pentru recomandare și pentru vizită. Ne mai vedem cu Mihai și povestim cu el, cu Cezar Oatu. Jessica, e gata? Vreau să văd ce ați făcut acum. Wow! Povestește-mi! Așa, aici avem supă cremă de ceapă, am pus puțin ulei de trufe, am gratinat camembert pe o bucată de pâine cu semințe și avem acea supă minunată, se mănâncă așa cu totul. Și aici avem pui coclet cu piure de păstârnac și acel praf crocant despre care vă vorbeam. Am făcut două porții, și bineînțeles, șnițelul lui Sergiu. Sergiu, poftă bună, în sfârșit, nu te mai putem ține, mulțumim Jessica, Angela, mult succes. Ce felicitări, Mihai Alexandru! Ne vedem mâine cu alte surprize! Vrei să mănânci nițelul ăla? Acest program